Salutare YouTube, eu sunt Revo, alături de mine este și astăzi vom face o mică promovare la un server ce mi-a atras atenția, rpgbattles.ro, vedeți în colțul intrat jos. Bun, aici suntem cu... Ok, se spune și lui că am început filmarea. Ok, deci el este admin 6. Deci este de co-owner. Bun, deci astăzi am să promovez serverul. Este un server foarte tare. Ceea ce mi se pare tare este că la început îți faci un story mode. Adică veți vedea cât este server. E foarte tare. Bun, deci Deliric, ne poți spune ceva de server și să ne faci. Bun, deci nu este foarte populat. Sper să-l populăm noi. Deci ar fi chiar o chestie foarte frumoasă. Mai ales că merită. E ceva unic. Ce n-am văzut pe alte servere. Ok. Deci, vedeți, este un roleplay hard. Mai are story mode la început. Păi, vedeți aici că este un roleplay hard, deci... Adică nu câștigați foarte repede banii. Adică faci bani cât să nu te plictisești. Exact. Nu stai niciun an ca să faci de un infern, nu stai nici o oră să faci un infern, nu. Mediu. O săptămână. Mie îmi place. Iar și la 50 de playeri online să faci eu, am înțeles, cu un premiu, cu o casă. Ba. Ia. Lasă. Deci că da, mai bine ți-a... Ok. Haide. Bun. Ba. Dacă la mașină. Și are Skype, că da. Revin imediat. George, spune ceva. Bun. Niște curve. Spune de story mode. Ăla de la început cu... Nu crezi că, uite, îți voi arăta niște curve. Le știu! Alea de la pod, care te duci spre farmă. Ia să mă uit, o să le văd. Voi, se face să făcute foarte multe chestii originale, nu copiate. Nu că tu ai server, intri la spawn, îți faci un tutorial așa și gata, ești pe cont propriu. Și vă vedeți, serverele populate, dacă ați observat, adminii sunt foarte activi. Îți voi da licențe. Mulțumesc. Deci, vedeți, mi-a dat licențe. Nu mi le-a dat. Da? Ok, deci, v-am zis. Nu intri pe server și te lasă pe compul. Pe aici să faci un tutorial. Pe serverul astea mici, adminii, pe serverul astea mici, adminii sunt activi și te ajută. Adică dacă te-ai report, pac și-a dat TP. Ai observat și tu, George? Ce? Ai observat și tu? Ce să fac? Ai observat că pe serverul astea mai nepopulate, adminii sunt foarte activi. Și te ajută. Aia îmi place. Atenție, rac. Ce înseamnă? Rac. Nume. Ia uite-le. Cred că rac nu înseamnă că să filmezi sau ceva. Stai niște NPC-uri. Ok. O să le faci ce vrei. Ia, slash kiss. Din fericire, paramedicul are lider. Da, să vezi să obțin eu paramedics. Și v-am spus, dacă intrați, îmi spuneți Revo, sunt de pe canalul tău și te bag în paramedics. Cu un pic așa, Sau pune vorbă până la altă facțiune. Da, punem o vorbă. Vom merge la un gun shop. Perfect. Deci v-am spus. Bă, să vină să mai și pe mine. Să vină gâsele să... Hai, Hai la gâs. Gâsele să cred că vine. Bun. Hai, urci și tu. Păi... E un băiat cu mine. Ne așteaptă la gâsele. Și că stuntman e cel mai bun. Da, că-ți dă bani. Hai, zi. Și de cât faci stuntman? Ok, hai.
Da, bun. Iau și eu colider. Hai găsile. Da, George va fi coliderul meu, noi doi vom face serverul ăsta foarte popular. Server popular și facțiune... Da, deci v-am spus, intrați, Saru Revo, sunt de pe canalul tău de YouTube. O să vorbesc și cu Renaldo dacă vreți să Și intri. să dovediți că sunteți după canal. Da, să vedeți, îmi spuneți așa, dați like dacă sunteți abonați, ok? Dați un mic test, da? Ca în orice facțiune și... Da, decât trebuie să învățați. Da, Deci două. întrebări nu e mult. Da, adică ce este paramedic, ce se ocupă, rancurile, de-astea. Uite, hai. Să-mi dai și mie licențele. Pe, ăsta e. Auro și lui licențele. Urcăm. Urcăm. Bun, deci hai să dăm dacă le dă și lui George. Gata, mi-a dat weapon, Bun. flying, Oh, payday. save. Ia, încă 2 ore mai stau, adică până la 9 și... Când intru lider în paramedics. Să nu intre Walmart, e Walmart. Ok, ok. Ok. Oh. A, și vorbești că nu poți să-mi dai colider așa de prima. Să vorbești... Și că după. Spune-i. Ok. Azi după ce vede video. Ok, o să-l postez. Nu o să fac așa lung. Păi, hai să îl scurtăm puțin. Spune Ca să să reprezinte mai repede. uploadăm azi. Hai, până acestea găsile să... Mamă, intrare. Mamă, ca intrarea. Bun, baiga. Restul de... Uite, asta mi se spune uite un NPC aici. Vedeți? Da, așa e la tot, așa se la toate magazinele. Baigan Deagle. Gata, mi-am luat Deagle. Inițial am zis că vreau să intru pe mafie, dar pe mă gândesc în paramedics. Da. Gabi, fii atent. La PD, e unul acolo la intrare și îl claxonezi. Ia uite, ia uite! Ce face? Ia uite. Trece pe lângă. Nu știu, amenințați vânzătorul. Nu, fata, ăsta e server șmecher, n-ai ce face. Spuneți-mi voi că... Așa e la orice. Fii atent, la unii... Scrie dacă satura. Da, să mă La închid. GZ sau nu mai știu unde, stă unii așa cu mâinile în Ne set. schimb. Și așteaptă. Da. Hai să ne schimbăm skin-ul. O să-mi fac și baie. Dar na, pentru asta stau. De ce te-am pe mine? Ah. Bun. Eu nu aș fi la skin. E unul șmecher. Uite, și vezi acolo, îți arată mereu sfaturi. Da. Sfat. Ai Ai găsit bucuri pe slap? Da, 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 sunt foarte șmecher. Deci chiar e șmecher sau... Nu ai încă un joc, folosește jos pe și alege unul pe placul tău. Asta îți dă așa mereu. Hai, Pe lângă asta, îmi spui de ce scrie. Avem o am cameră o cameră specială. specială. Ah, o știu! Adică? Și te ridic unde dai party. Ia, clothes. Clothes, hai să vedem ce skin-uri au ăștia. Să-ți arăt eu unul. Uite, aici e intrare zero. Uite, CJ. Iată, CJ. Stai să-ți arăt unul șmecher. Să văd că îl găsesc pe ăla șmecher. Uite-l! Ăsta-l iau. Gata, ăsta-l. Ai, frate. Eu ăsta-l iau. Mamă, dar crești. Ți-a crești? Serios? Spune-i să-mi dea TP după ce când intru. Să-mi dea TP la el. Și să rămână acolo, să mișcă. Hai. Gata, eu cu ăsta rămân. Ia, asta e similarul și mine. Ăla șmecher care e în 69 pierd mobs pe bizon. Ah, gata, știu. Ăla cu banderul ăla pe cap? Cancel. Cu șapca aia în cap. Ce dau fugi nu merge. What the fuck? Deci nu pot Zi să... să-mi dea TP. Exit. Enter. Zi să-mi dea TP. Ce sunt pat? N-am lag. Stau clothes. De ce mi s-a blocat? What? Să mai o dată și nici cova. Stai, report. Nu mai pot să ies din bingo. Report. Nu știu, cred că e un bug de la mine. Dăm TPA la tine. Ok. Și mie. Stai că-i zic după. Bun, gata. Mi-a dat TPA. Perfect. Zi să-mi dea și mie. Dă-i și lui Sisley. Adino. Că a primit crash. What? Novă mașină. Da, vezi? am împucnit și eu nu văd. Înseamnă că a avut-o invizibil el.
Mergem acolo și gata. Ok. Hai, deci aici avem altă chestie, factions. Aici sunt eu, leader, rebel, paramedics. Ok. Nu, așa. Bun, deci așa. Ce vreau să vă mai arăt? Top. Uite, vezi, e mașina invizibilă. Da, e mașina invizibilă, ca să vedem un par de șmecher. E șmecher că a făcut invizibilă. Ca să ne dată lumea. Ok, v-am spus care este faza. Dați acolo Revo, salut, sunt abonat pe canalul tău și gata, s-a rezolvat, dați un paramedic. Să filmezi mai des. Filmam, da. Bun, hai să coborăm. Wars room. Nu m-am skill-ul. Nu pot să intru bloche. Stai că trebuie să deschidă. O poți deschide. Asta e Wars room, adică la 50 de player. Nu poate să deschidă. Ce se întreabă? Gata, unlocked. Pac. Ok. Materials and drugs. Da, mă, și Uite, primești. boże. Challenge, money, respect points vreau. Da, și tot respect. Gata, și dați fă. Pac. Ce tare. Ce asta? Și mergi în față. Și aici ce fac? Ce fac? 10 respect points-uri! Nu e nouă. Bai, level. Mamă. Așa, 06. Gata. Am level Asta 3. nouă. Și, uite, alta... cum se spune? Originală. Și că primiți la 15 on, 10 caca și level 5. Alta originală, nu mai e ca lumea de când de oare cineva, e nouă. Primiți la 15 on. Da, mă. Păi stai mă că suntem 31. Mănâncă ce nu-i place. Ia alt server, faci reclamă. Bun, hai, pe aia și facem. Dea TP, dacă îmi dai Report. Dăm TP la tine. Și terminăm. Ok. Și fii atent. Bun. Uite, vezi cum e să liber. Terminăm aici. Stai. Ok, deci... Stai, dă-i TP lui Sisley. Ok, deci... deci cam asta a fost O să mai filmăm pe server. Recepție. Așa, bun. Deci cam asta a fost episodul de astăzi. Până data viitoare, eu am fost Revo, alături de mine a fost Sisley. și vorba lui mai multe găsiți pe server. Deci, la revedere. Ok, deci cam asta a fost. Eu vă spun salut. George. Salut. Ha. Boftă.